Scapă de grija de a fi contaminat atunci când te întâlnești cu prieteni, clienți sau parteneri de afaceri. Cum ar fi dacă te-ai simți în siguranță într-o sală de ședință, chiar dacă cineva tușește? Cum ar fi să ai un control mai mare asupra concediilor medicale ale angajaților tăi și să nu mai fi luat prin surprindere ori de câte ori apare o viroză? Poți avea această siguranță tratând aerul și menținându-l la o calitate bună. Dispozitivele Lena dezactivează virusurile, bacteriile și ciupercile din aer și de pe suprafețe. Doar așa poți avea constant un aer decontaminat în toate spațiile de lucru ale companiei tale. Dacă avem un spațiu în care se întâlnesc mai multe persoane, este necesară dezinfectarea aerului. Pentru a asigura dezactivarea virusurilor și bacteriilor din aer, există gamele de lămpi UVC, Sterilon Air și Sterilon Flow Premium. Avem posibilitatea să dezinfectăm spații cu suprafețe cuprinse între 6 metri pătrați și 250 de metri pătrați. Există două modele în această gamă. În funcție de suprafața camerei, există aparate cu capacitate de maxim 25 de metri pătrați, respectiv maxim 40 de metri pătrați, ambele fiind disponibile atât pe variantă White Silver sau Black Gold. Acest model este echipat și cu funcție Eco. Deși aparatele sunt silențioase, modul Eco diminuează mult intensitatea zgomotului. Acesta fiind influențat de turația motorului, se recomandă folosirea suplimentară pe modul Eco cu o compensare de 2 ore în plus pentru a se asigura suprafața maximă recomandată. De asemenea, este prevăzut și cu contor de ore de funcționare a lămpilor UV. Se recomandă ca lămpile UV să fie schimbate la 9000 de ore de funcționare. Aparatul vine prevăzut cu un filtru de praf foarte economic și util. Oprește particulele de praf atunci când ele sunt absorbite de puterea ventilatorului. Acesta se schimbă la 3 luni sau, în funcție de nivelul încărcăturii, mai devreme. Utilizarea aparatului este simplă. Îl băgați în priză, deschideți aparatul și îl lăsați să-și facă treaba. După 2 luni de funcționare, vă recomandăm să verificați filtrul de praf. De asemenea, dacă există momente când aveți nevoie de liniște, puteți activa funcția Eco. Aparatul în funcțiune captează tot aerul din încăperea pentru care este destinat și dezactivează virusurile și bacteriile. Aerul eliberat prin partea superioară este astfel curat și decontaminat. Sterilon Flow asigură confortul unui aer decontaminat cu 99,9% grad de eficiență. Pentru o utilizare normală, aparatul nu prezintă niciun risc în exploatare. Dacă se dorește utilizarea funcției de expunere directă, care implică detașarea panoului frontal și eliberarea siguranței, există câteva reguli de protecție. Nu trebuie să fie nimeni în camera în care se realizează expunerea directă. Pentru a-l folosi, se recomandă fie să fiți protejat cu un halat și ochelari de protecție speciali, fie să aveți priză inteligentă care controlează de la distanță aparatul. Nu se lasă la îndemâna copiilor. Această avertizare este valabilă și în cazul expunerii indirecte. Trebuie să știți că orice contact direct cu lampa UV poate fi dăunător. Pentru a eficientiza expunerea directă, trebuie să ne asigurăm că suprafețele sunt în raza luminii UV. Altfel, zonele de umbră nu vor fi dezinfectate suficient sau chiar deloc. Cu o minimă atenție în respectarea acestor reguli, aparatele sunt foarte sigure, iar randamentul de performanță este maxim. Dispozitivele Lena nu sunt doar sigure și eficiente, ci servesc și ca element de decor. Aparatele Sterilon Flow Premium au fost premiate în concursul Red Dot 2022. S-au remarcat prin ergonomie, durabilitate, funcționare facilă și design. Practic, un produs complet care va asigura plusul de confort de care aveți nevoie. Ia legătura cu consultantul nostru pentru a-ți crea oferta potrivită nevoilor spațiului tău.